Acum am văzut că i-ați retras atribuțiile viceprimarului Bujduveanu. El a zis că ați vrut să sabotați momentul lansării candidatului Cârstoiu. Dumneavoastră ați zis că îi lăsați mai mult timp să se ocupe de coaliție pentru că s-a dovedit că nu mai lucrează în echipă. Nu, dar era nefiresc. Dincolo a apărut așa, l-ați pedepsit? Ce ați făcut, de fapt? Nu, nu. Personal avem o relație foarte bună, să știți. Deci, logica este, cum am spus chiar mai devreme acum, logica este că un primar își formează o majoritate și evident că pe acele două poziții de viceprimar împarte niște atribuții cu acea majoritate. Ceea ce s-a întâmplat, am avut un viceprimar de la USR și unul de la PNL. Și lucrurile astea au funcționat până când această coaliție a funcționat. Acum că s-a schimbat majoritatea și majoritatea în această campanie electorală este ostilă primarului, e logică un viceprimar pe de-o parte să fie consilier și să-l critique pe primar și pe de-altă parte să fie mâna lui dreaptă pe transport public și pe alte lucruri. Și atunci vă temeți că ar fi putut să semneze, nu știu, decizii care să se întoarcă împotriva noastră, să vă dezavantajeze sau... Era nefiresc oricum. Și atunci aceste două luni și jumătate până la alegeri am preluat atribuțiile așa cum le-am preluat și pe cele de la viceprimarul USR, care după cum știți a demisionat și n-a mai fost înlocuit tocmai pentru că n-a existat o majoritate care să-l voteze. Deci sunt lucruri care se întâmplă, nu e ceva grav.